Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM. Cercetătorii de la Institutul de Cercetare, Dezvoltare pentru Creșterea Ovinelor și Caprinelor din Palas, județul Constanța, anunță că au creat capra cu gust de vacă. Excelent! Da. Ai un fel de vacă cu foarte puțină carne. Da. Capra având... Dar probabil care, în loc să mănânce furaje ca nesimțita și să contribuie la încălzirea globală, roade tufișuri, dar are gust de... Capra cu gust de vacă. O capră care face probabil muhuhu și nu mehehe. Eu n-am înțeles niciodată care face mehehe și care face behehe. Că una face, adică avem cazul capră și cazul oaie. Și una face mehehe și una face behehe. Și crede sau nu, dar eu m-am documentat serios aseară când am citit știrea și am aflat că mehehe face capra. Așa. Și avem, oaia behehe. Așa, teoretic. Și avem sunet de capră și sunet, adică chemare, nu știu cum îi spune, de capră și sunet scos de oaie. Și am vrea să le difuzăm ca să vedem diferențele. De ce sunet? Vorbe? Voce? Ce zic extra, ele, da. Bravo. Asta zic. Ce? Ia. Asta ce e? Ia, asta ia. Ce e? Ce e asta? Na, că ai zis mehehe și behehe. Mie mi se pare că asta face mehehe clar și este trecută la categoria capră. Caprină. Caprină. Da. Face okay. Me? Da, face me. Și dă și oaia. Mie, sincer, tot me mi se pare că fac. Să știți că sunt filmate, adică nu... Deci cred că behehe este doar ca să râdă de ele. De fapt, ele toate fac me sau mehehe. Cred că fac toate la fel, da. Mai dar... Put... Oi! De unde și întrebarea, iepurașul când sare face țop-țop sau țup-țup? Revenind la această rasă cu, de capră cu gust de vacă creată la păi, Institutul Palas. Păi, cert că toate fac măsline, adică la finalul zilei. Palas e casino, nu institut. Ha? Nu, Palas este o stație de tren, în primul rând. O, da, serios. Da, când tu nu ce cu, nu? Că tu aveai mașină, părinții aveau mașină. Eu mergeam cu trenul la mare. Și era, era stația Palas? Palas Ovidiu. Nici nu știe okay. Că da. E tren la Constanța, spune-o. Ba da, acum merg. Eu, da. Această... mare la mare, cu trenul am mers. Capră, caprovacă, este creată din îmbinarea două rase consacrate. Acum eu citez. Din agrointel.ro. Este creată din îmbinarea două rase consacrate cu ajutorul țapilor din rasa Boer, adică boier, din, așa. De origine din Africa de Sud, dar aduși din Anglia, s-a precizat, și a caprelor de pe plaiurile mioritice carpatine lăsate să se reproducă liber. Deci au avut cunoștință la fata noastră. Eu am crezut că s-a reprodus cu boierul cu bălțata. Boierul. Să dea... Băi, nu. Sunt, este o intercontinentală o colaborare și noua rasă se cheamă Bocarp. Ai înțeles? Adică de la Boer și de la Carpatina. Știi unde vine... Că dacă ar fi fost pur și simplu de la capră, ar fi fost Bocapr. Adică... Serios? Ai văzut cum a făcut? E foarte tare. Mi se pare fabulos. Yeah. Așa. Așa că am încercat să exemplific. Oaia face... Bă... Și capra face... Zi frumoasă! Aveți niște medii interesante. Și în cu totul altă ordine de idei, ne scrie un ascultător din Anglia, spune că l-au întrebat părinții în parc de ce își învață fetița că un cățel face ham-ham. Ei învață copiii că lătratul cățelului este uf-uf. Uf-uf, da. Analizând mai bine, mi-am dat seama că au dreptate. Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM.